Bună ziua din nou, prieteni dragi, și bine v-am regăsit. Sunt consilier psihoterapeut și hipnoterapeut clinic Mioara Crenganiș. Iar astăzi vom vorbi despre comunicarea agresivă, despre cum să faci față agresiunii relației, despre cum să gestionați pe cineva cu un stil agresiv de comunicare. Cu siguranță toți am avut de-a face cu agresivitatea ca și stil de comunicare în relațiile noastre la un moment dat sau altul. Indiferent dacă provine de la un părinte, un prieten, un coleg sau un partener romantic. De fapt, dacă acest stil de comunicare a fost comun în familia dumneavoastră, pe măsură ce ați crescut, este posibil să fie un stil de comunicare pe care îl utilizați fără să vă dați seama. Acest stil de comunicare este favorizat de narcisiști și bătăuși, dar poate apărea în conversații oriunde, de la birou până în dormitor. Atunci când comunicarea agresivă este folosită de o singură persoană, forța emoțională este adesea experimentată astfel încât drepturile celorlalți nici măcar nu sunt lăsate la suprafață. Când se întâmplă acest lucru, alții se simt victimizați și relațiile suferă. În acest fel, agresiunea în relații este rea atât pentru agresori, cât și pentru beneficiarii agresiunii. Pentru că agresivitatea este un mod de comunicare și comportament în care unul își exprimă sentimentele, nevoile și drepturile fără a ține cont sau respecta nevoile, drepturile și sentimentele celorlalți. Diferența pe care conflictul dintre relații o reprezintă în ceea ce privește stresul ne poate afecta în multe feluri. Ne poate afecta nivelul de stres și ne poate afecta și sănătatea și chiar fericirea. Din cauza lipsei de legătură reală în relațiile lor, indivizii agresivi tind să provoace altora stres și, în același timp, experimentează ei înșiși un nivel crescut de stres, deoarece relațiile lor tind să fie conflictuale și obiectivele personale nu sunt la fel de des atinse. Un instrument puternic de utilizat în fața comunicării agresive este asertivitatea. Asertivitatea sau comportamentul asertiv este adesea folosit ca sinonim pentru o comunicare forțată, dar spre deosebire de agresivitate, asertivitatea implică exprimarea propriilor nevoi și drepturi, respectând nevoile și drepturile celorlalți și menținerea demnității ambelor părți. Acesta are ca rezultat relații mai sănătoase și o satisfacție crescută a vieții. Și în timp ce stilurile de comunicare nu sunt singura cale prin care poate apărea agresivitatea în relații, cei care încearcă să-și schimbe tiparele de comunicare agresivă în cele afirmative tind să fie deschise și la alte îmbunătățiri. Beneficiile
unei comunicări sănătoase? Ei bine, învățarea despre tehnicile de comunicare poate fi de ajutor în câteva feluri. Tehnicile de comunicare asertive ne pot permite să tragem, să stabilim granițe, perimetre sănătoase cu ceilalți, astfel încât să avem o linie de apărare împotriva oricărei agresivități afișate. Aceste tehnici de comunicare sănătoase ne pot ajuta de asemenea să evităm să fim agresivi, accidental cu ceilalți, ceea ce poate ajuta și la evitarea conflictelor. Ambele efecte pozitive fac bine să merite efortul de a învăța despre tehnici de comunicare asertive. A fi asertiv înseamnă a-ți exprima nevoile în timp ce asculți și respecti nevoile altora. Înseamnă căutarea soluțiilor învingător la învingător mai degrabă decât cele învingător și cel care a pierdut. Înseamnă să-ți exprimi sentimentele într-un mod calm, să explici de ce te simți în acest fel și să ceri ceea ce ți-ar plăcea mai degrabă decât să te aștepți ca alții să ghicească. Înseamnă de asemenea să asculți bine și să încerci nu numai să înțelegi nevoile altora, ci să le comunici și că le înțelegi. Asertivitatea se poate simți agresiv la început pentru cei obișnuiți cu un stil de comunicare pasiv. În schimb, se poate simți pasiv pentru cei obișnuiți cu un stil agresiv de comunicare. Dacă nu ai fost crescut într-o familie în care asertivitatea și respectul față de ceilalți era regula, poate fi nevoie de anumite practici pentru a găsi echilibrul dintre controlul stăpânitor asupra nevoilor celorlalți și să le permită să-i disprețuiască, dar merită efortul. După ce găsiți acel echilibru, este ușor să continuați să fiți afirmativ în toate interacțiunile dumneavoastră, ceea ce poate preveni conflictele și resentimentele în viitor. În încheiere aș dori să vorbim despre stilul de comunicare. Ce știi despre stilul tău obișnuit de comunicare? Ești predispus la agresivitate, asertivitate sau pasivitate? Iată câteva întrebări pe care ți le poți pune. Caut opiniile altor oameni sau pur și simplu împărtășesc propriile mele opinii? Sunt supărat dacă alții nu sunt de acord cu mine? Vorbesc pentru oameni sau întrerup frecvent? Vorbesc peste oameni sau întrerup frecvent? Fac check-in-ul cu oamenii pentru a vedea dacă sunt confortabili sau mi forțez propria agendă? Știu să mă ridic pentru mine? Știu să nu fiu de acord fără să fiu dezagreabil? Știu cum să-mi îndeplinesc nevoile fără să încalc nevoile altora? Dragii mei, aceste întrebări vă pot ajuta să începeți să vă gândiți dacă sunteți confortabil în picioare, ca să spun așa, pentru dumneavoastră, plimbându-vă prea confortabil peste ceilalți, sau puteți găsi un teren de mijloc confortabil. Dacă nu sunteți siguri, continuați să vă puneți aceleași întrebări
și vedeți dacă sunteți vinovat pentru oricare dintre aceste greșeli comune de rezolvare a conflictelor. De asemenea, puteți afla mai multe despre tehnicile de comunicare sănătoase pe care le puteți utiliza cu mulți oameni din viața dumneavoastră și vedeți câte dintre acestea le-ați pus deja în practică. Aștept comentariile voastre și întrebările voastre și până data viitoare vă spun la revedere și aveți grijă de voi.